Natura s-a dezlănțuit astăzi în județ, în special în zonele montane, acolo unde a fost cod roșu de viscol. În Parâng și Retezat, vântul a suflat cu o viteză de până la 140 de km pe oră. De asemenea, la Vulcan, în urma viscolului, un copac a fost doborât la pământ, iar din această cauză un drum a fost blocat, iar câteva mașini avariate. Uitați, prieteni, uitați condițiile la 1800 de metri. Ne aveam țin pe picioare. Meteorologii au emis o avertizare de cod roșu de vânt puternic în zonele montane din județ, iar la peste 1800 de metri altitudine, vântul a suflat cu o viteză cuprinsă între 120 și 140 de km pe oră. Salvamontiștii aflați în Parâng și Retezat au transmis imagini din munte, acolo unde abia se țineau pe picioare din cauza viscolului. Suntem la 1800 de metri altitudine, în stațiunea Parâng. După cum vedeți, condițiile sunt extraordinar de rele. Vântul suflă la rafale cu 140 de km la oră. De-abia mă pot ține pe picioare. Turiștii sunt sfătuiți să nu se aventureze sub nicio formă pe traseele montane în această perioadă. Nu mai rezist foarte mult să fac filmarea, că de-abia stau în picioare. Ne sfătuim turiștii să nu părăsească stațiunea în niciun fel. Riscul e maxim. La peste 1600 de metri. Tot astăzi, un echipaj de pompieri din cadrul detașamentului Petroșani au intervenit în Vulcan, unde, din cauza vântului puternic, un copac a fost doborât. În urma evenimentului, două autoturisme au fost ușor avariate, fără a fi înregistrate victime. Pompierii militari au acționat pentru segmentarea și degajarea materialului lemnos de pe carosabil.